Bine v-am regăsit! Dragii noștri, astăzi la Cuvânt pentru Suflet dorim să discutăm despre ce este pomenirea morților. Și pentru aceasta l-am invitat pe Părintele Protosinghel, asistent dr. Maxim Vlad, de la Facultatea de Teologie Ortodoxă din Constanța. Preacuvioase Părinte Maxim, bine ați revenit la Cuvânt pentru Suflet și vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Bine v-am regăsit! Pomenirea morților este, putem să spunem, unul dintre leitmotivele acestei perioade din calendarul creștin-ortodox, din perioada Triodului a Apostolului Celui Mare, când sâmbăta, de obicei, îi pomenim pe cei adormiți. Și acest lucru nu este un subiect trivial, ci reprezintă unul dintre aspectele importante ale cultului nostru creștin-ortodox, cel care de multe ori este contestat, poate, de către cei care nu sunt ortodoxi și, mai mult decât atât, nu este pe deplin înțeles de noi înșine, de noi creștinii ortodoxi, pentru că pierdem foarte multe din elementele care îl constituie, prin faptul că uităm să-l mai practicăm odată cu cei care se sting din familiile noastre, din comunitățile noastre, din bisericile, parohiile noastre, din ce în ce mai puțină lume mai știe să alcătuiască un pomelnic, mai înțelege ce înseamnă această pomenire, soroacele, cum se alcătuiește, la ce este bun, la ce folosește. Și totul pică așa, mai ales sub influența mentalității consumeriste de astăzi, pe care sigur nu vrem să o diabolizăm, să o găsim vinovată pentru toate scăderile noastre, dar pică într-un con de umbră, este desconsiderat tocmai pentru că este înconjurat acest cult de multe elemente concrete, văzute, simbolice și care sunt considerate a nu avea legătură cu spiritul înalt, cu sufletul celui adormit, cum ar putea să se folosească mortul, să spunem, popor de colivă, mănâncă mortul colivă, are el nevoie să fie stropit mormântul său și alte și alte lucruri care sigur țin și de superstiție, multe dintre ele, altele de o anumită înțelegere a credinței străine de credința ortodoxă, bineînțeles. De aceea, Preacuvioase Părinte Maxim, vă rog să ne lămuriți, să ne introduceți în profunzimile acestui act deosebit de, să zicem așa, nu serios, că el are o gravitate dată de condiția morții, în profunzimele unui act care este până la urmă și comunitar, pentru că această pomenire a morților nu o facem singuri, doar în sufletul nostru, la casele noastre, despărțiți unii de ceilalți, ci ne adunăm împreună, cumva ne regăsim unii pe alții, tot în slujbă și dacă vorbim cu morții, nu o facem direct, așa cum se mai întâmplă să-i mai plângem în sufletul nostru, în conștiința noastră, ci vorbim cu ei prin cuvintele preotului, prin rugăciune, prin Hristos, cu alte cuvinte. Cum să înțelegem starea sufletului după moarte? Această grijă pentru sufletele celor adormiți, la care ați făcut trimitere în preambul, derivă din învățătura Bisericii despre comuniunea sfinților, adică despre faptul că sufletele creștinilor, după despărțirea de trup, nu mor odată cu trupul, nu dispar, adică așa cum spun orientalii, nu se dezintegrează în absolut, da? Nu se dizolvă în marele tot, nici nu dispar așa cum consideră ateii că trec în neființă, că omul trece în neființă, nici nu dorm, așa cum consideră unele confesiuni creștine, că sufletul intră odată cu trupul în stare de adormire, ci sufletele, după despărțirea lor de trup,
de trupuri își continuă existența, rămân vii și conștiente de sine, conștiente de realitățile din jurul lor și intră într-o nouă dimensiune a existenței, într-o dimensiune provizorie, nu definitivă, o dimensiune a așteptării, da, momentului în care Dumnezeu va hotărâ, da, va restaura creația, va inaugura cer nou și pământ nou și va face judecata lumii și sufletele se vor reuni din nou cu trupurile pe care le-au avut, adică vor învia la învierea generală sau la învierea de obște. Deci sufletul după moarte este un suflet care se află în stare de așteptare, dar în același timp și într-o stare de reflecție și de judecată în raport cu valorile și cu responsabilitățile pe care le-a avut, da, cât a trăit în viața pământească. Iar sufletul se judecă pe sine în marea iubire, da, a lui Dumnezeu, în marea iubire a Preasfintei Trăimi, oglindindu-se pe sine în persoana Mântuitorului Iisus Hristos. Și de aceea învățătura Bisericii despre starea sufletelor după moarte nu are în vedere sau nu se centrează, precum în catolicism, pe ideea de loc sau de localizare, că sufletele se află într-un anumit loc. Evident că ele, împărtășind aceeași stare, creează și un loc comun. Dar sufletele, potrivit perspectivei ortodoxe, se află mai aproape sau mai departe de iubirea dumnezeiască, se află mai aproape sau mai departe de Dumnezeu. Nu se află într-un loc anume, nu sunt condamnate într-un anumit loc, ci ele suportă ca expresie a liberului arbitru o anumită poziționare sau o anumită stare în raport cu iubirea lui Dumnezeu. De aceea, dacă privim la freșcele exterioare ale bisericilor din nordul, ale mănăstirilor din nordul Moldovei, constatăm că râul de foc în care se chinuie, da, unii dintre oameni, pornește de la tronul lui Hristos. De fapt, acel râu de foc nu este altceva decât râul iubirii dumnezeiești, care este perceput în mod diferit de drepți și de păcătoși. Drepți îl percep ca lumină, ca viață, bucurie, har și binecuvântare, iar păcătoșii percep aceeași iubire, aceeași lumină ca pe un foc care arde, da, ca fără lumină, da, ca pe un foc întunecat care arde fără să mistuie. Deci, de aceea, aceste suflete care încearcă să se apropie de Dumnezeu, da, care s-au fost surprinse într-o anumită stare la vremea morții în raport cu Dumnezeu și sunt încă nedesăvârșite, au nevoie de mijlocirea Mântuitorului Iisus Hristos, de curățirea și de iertarea păcatelor în trupul și sângele Lui și de mijlocirea rugăciunilor sfinților, de această intervenție a comuniunii sfinților. Sfinții nu sunt altceva decât sufletele creștinilor care și-au acordat voința proprie cu voința lui Dumnezeu, de o asemenea manieră încât între voința lui Dumnezeu și voința lor să nu fie niciun hiatus sau nicio sincopă. Și atunci acești sfinți, aceste suflete binecuvântate, au îndrăzneală la rugăciune, spre deosebire de sufletele celorlalți creștini care au nevoie de mijlocire și de milă. Și atunci sufletele sfinților, da, înalță rugăciuni la Dumnezeu pentru ca sufletele fraților lor să nu fie damnate, să nu fie
ținute în afara iubirii dumnezeiești, să fie cercetate de harul lui Dumnezeu pentru ca și ele să se așeze în odihnă. Ați introdus două distincții fundamentale, evident, din perspectiva învățăturii de credință, și anume drepții și păcătoșii de după moarte, care stau în stări sau se află în stări oarecum diferite una de cealaltă, că nor sta împreună sau la un loc indistinct, și în același timp distinția dintre omul obișnuit, drept sau mai puțin drept, sau cât de drept oare o fi, și sfinți. Aici este, cred, piatra de poticnire a înțelegerii noastre, să nu spun a credinței, în ceea ce înseamnă viața de dincolo sau starea aceasta a sufletelor de după moarte, care să aibă legătură cu această pomenire a morților la care ați făcut referire, pomenire necesară din perspectiva totuși a unui dinamism pe care îl are condiția sufletului de după moarte, pentru că nu este nimic fixat până la a doua venire. Cu alte cuvinte, preacuviase Părinte Maxim, cum de unele suflete sunt sfinte, sunt harnice și după moarte, au activitate mare, coboară din cer, ne ajută pe noi, îi invocăm pe acești sfinți, avem, iată, mărturii foarte multe ale minunilor pe care acești sfinți le fac în viețile noastre, sunt semne văzute ale sfintelor lor, o seminte sau moaște, relicve, unii prezintă chiar semne văzute ale uzului veșmintelor lor sau al încălțămintelor lor și așa mai departe. Cum să înțelegem? Este pare de ordinul fantasticului, al mitologicului? Nu. Sfinții sunt casnicii și prietenii lui Dumnezeu, și orice casnic și prieten are curaj, are îndrăzneală și se bucură de atenție și se bucură de respect din partea stăpânului, și ei sunt frații noștri, dar care prin viața lor au devenit asemenea cu Dumnezeu, au ajuns la asemănarea cu Dumnezeu, s-au făcut și ei mici Dumnezei prin harul lui Dumnezeu, și atunci cu binecuvântarea lui Dumnezeu se manifestă în lumea reală, în lumea celor care n-au murit încă cu trupul, da? În lumea celor vii, deși ei sunt mai vii decât noi, din alt punct de vedere. Dar nu scapă de moarte. Da, ei se manifestă ca un fel de prelungire a lui Dumnezeu, ca mesager, de fapt, ai voii lui Dumnezeu. Sfinții nu fac nimic din proprie inițiativă, sau, mai bine spus, nu se implică în viața oamenilor fără ok-ul lui Dumnezeu, fără daul lui Dumnezeu. Deci, de aceea, fiindcă voința lor este acordată definitiv cu voința lui Dumnezeu, există o singură voință între ei și Dumnezeu. Pe când în cazul celorlalte suflete, mai nedesăvârșite, voința acelora încă este amprentată de egoism și de păcat, încât acele suflete nu sunt lăsate să se manifeste, pentru că voința lor nu este în acord cu voința lui Dumnezeu. Și atunci, de aceea numai sfinții se manifestă, sunt harnici, cum spuneați, sunt vii, sunt prezenți, nu că sufletele celorlalți ar fi moarte, ci că sufletele celorlalți sunt încă nedesăvârșite. De aceea biserica nu invocă sufletele morților. Nu vorbește. Ați văzut vreodată biserica recomandând creștinilor să cheme în rugăciune pe sufletele părinților, ale bunicilor, ale strămoșilor, ale fraților, sororilor decedați? Deci nu. Ci biserica se roagă, creștinii pomenesc acele suflete invocând mila lui Dumnezeu și mijlocirile sfinților asupra lor. Dar biserica invocă și cheamă doar intervenția sufletelor desăvârșite, adică a sufletelor în care se manifestă puterea și voia lui Dumnezeu. De aceea
biserica nu face necromanție, da? Nu cheamă morții, așa cum se întâmplă în anumite ritualuri cu mediumuri și cu persoane care invocă sufletele celor morți, ci biserica se roagă pentru, chemând pe sfinți, adică sufletele binecuvântate, ca mila lui Dumnezeu și harul lui să lumineze, să vindece și să ierte sufletele celor care nu au împlinit întru totul voia lui Dumnezeu. Bun, și poate cineva urmărind cultul sfinților în Biserica Ortodoxă Română, crezând oarecum asemănător față de ceea ce ați prezentat până acum, că se întâmplă cu noi oamenii după moarte, s-ar întreba totuși cât de spirituală sau cât de materială este această pomenire sau stare a lor de după moarte, câtă vreme noi în cultul nostru sau în cultul lor pe care îl oficiem, avem multe elemente care țin de materie, vin, colivă, pâine. Așa cum omul nu este numai suflet, ci și trup, și nu este numai trup, ci și suflet, și cultul consacrat de biserică pentru cei adormiți are dublu aspect. Are și un aspect spiritual, iar aspectul spiritual este subliniat de pomenirea pe care biserica o face pentru cei adormiți, în primul rând, în interiorul, în cadrul Sfintei Liturghii, când sufletele celor plecați dintre noi, care sunt pomenite în pomelnicile aduse de credincioși, sunt pomenite atunci când se pregătește Sfânta Jertfă, adică la proscomidie, când se scot pentru sufletele acelea firmituri din bucățelele de prescură care apoi sunt așezate în Sfântul Potir. Și nu sunt mai prejos de cele ale viilor, sunt pe aceeași vrednicie. Aceste suflete, aceste miride, aceste firmituri din prescură care reprezintă fiecare suflet pomenit, sunt amestecate cu trupul și sângele Mântuitorului Iisus Hristos, beneficiind de iertarea care se acordă întregii lumi prin sângele lui Hristos. Deci această jertfă este de natură și această pomenire este de natură spirituală. Și există apoi rugăciuni în afara liturghiei, slujbe și rugăciuni care de asemenea sunt de natură spirituală și care însoțesc și ofrandele materiale care se dau pentru pomenirea acelor suflete, dar există și aspectul material care are tot valoare spirituală, că milostenia, pomana și ajutorul care se dă pentru sufletele celor plecați de aici se transformă în binecuvântare și har și milă la Dumnezeu pentru iertarea păcatelor acelor suflete. Nu se îmbracă sufletul cu hainele care se dau de pomană pentru el, nu doarme sufletul în patul sau pe pernele sau dormitorul, știu, care se dă de pomană pentru acel suflet, nu mănâncă sufletul pilaful sau bucatele care sunt pregătite la pomană, ci că împărăția lui Dumnezeu nu este nici mâncare, nici băutură, ci dreptate, pace și binecuvântare în Duhul Sfânt, dar toate aceste daruri care se oferă pentru sufletele celor plecați dintre noi se spiritualizează, adică se cuantifică din punct de vedere spiritual și cel care le primește mulțumește lui Dumnezeu și se roagă pentru iertarea păcatelor sufletelor pleca în numele cărora se oferă acele daruri, spunând Dumnezeu să-l ierte. Sau Bogda Prosti, care vine la Bogda Dumnezeu să ierte Prastite, pe care înseamnă Dumnezeu să-l ierte pe cel adormit, da? Pe cel mort. Deci toate aceste milostenii materiale care se dau se transformă, da? În daruri spirituale pe care sufletele le primesc prin intermediul lui Dumnezeu în împărăția sa. Iar fiindcă ați făcut trimite, la un moment dat ați pomenit de colivă, că sufletele celor plecați dintre noi nu mănâncă colivă. Coliva nu este mâncare pentru cei morți
și nici nu reprezintă trupul celui adormit așa cum greșit este înțeleasă, ci coliva reprezintă, este alcătuită din boabe de grâu, bobul de grâu fiind simbolul, într-adevăr, al trupurilor care sunt așezate în pământ, precum bobul de grâu, și care vor învia și vor renaște. Că nu e unul singur, e la o nouă o viață, întreagă colivă. Da, și este o colivă care arată comuniunea, da, sfinților, comuniunea și rugăciunile care se înalță pentru cei adormiți, și în același timp reprezintă și pământul. Este imaginea pământului care la înviere, da, atunci când Iisus Hristos va reveni, va veni a doua oară, se va cutremura și din el se vor ieși trupurile tuturor celor adormiți, tuturor celor repausați. Deci, în același timp, clătinarea colivii la sfârșitul slujbei de pomenire face trimitere la acest moment al cutremurului pământului, dar și la cutremurul care a avut loc în momentul în care Mântuitorul și-a dat sufletul pe cruce, da? Și în care catapeteasma templului s-a despicat, iar trupurile multor drepți și profeții ai Vechiului Testament s-au arătat în Ierusalim. Deci această clătinare are legătură cu aceste momente care fac trimitere la momentul învierii tuturor oamenilor. Și este de altfel și un gest foarte tandru, sensibil, de mângâiere, am putea să spunem, pentru că tot ceea ce ați descris până acum trimite de fapt la o mare iubire pe care cei vii o exprimă ca grijă, ca rugăciune, ca tot ceea ce înseamnă această pomenire față de cei care au adormit. Și din acest punct de vedere, Preacuvioase Părinte Maxim, aș vrea să vă întreb despre diferența dintre pomenirea morților și o comemorare obișnuită, nu știu să numim așa, dintre memoria istorică, poate chiar artistică, culturală și așa mai departe, pentru că trăim totuși și în acest plan în care atunci când se face referire la trecut, se confundă această calitate a celor care nu mai sunt printre noi cu ceea ce biserica ar vrea să învețe și să pună la inima celor care întrețin acest cult al morților. Biserica este singura instituție, practic, care se ocupă de cultul memoriei, da, celor plecați dintre noi. Și nu numai a memoriei unor persoane care au marcat istoria acestei lumi, cultura, civilizația, artele, științele și așa mai departe, ci care păstrează memoria tuturor oamenilor care au trăit pe acest pământ. De aceea Mântuitorul spune, nu vă bucurați, le spune apostolilor, că vi se supun duhurile, ci bucurați-vă că numele voastre sunt scrise în ceruri. Și în Apocalipsă ni se descoperă niște imagini în care sfinții aduceau cei 24 de bătrâni și apoi martirii care erau așezați la piciorul jertfelnicului, aduceau rugăciuni, da, și mijlociri pentru întreaga lume, pentru ca oamenii, da, să fie scriși în cartea vieții. Deci este foarte important ca să nu fii uitat de Dumnezeu și să nu fii uitat nici de cei ai tăi, nici de cei apropiați, nici de urmașii tăi, pentru că întreținerea memoriei și repetarea pomenirii celor plecați dintre noi are valoare pedagogică și anamnetică dintr-un anumit punct de vedere, adică această pomenire ne ajută să rămânem cu rădăcinile în trecut, să fim racordați la ceea ce s-a întâmplat înaintea noastră, adică să știm
de unde venim, să ne cunoaștem istoria și succesiunea evenimentelor care ne-au adus în locul în care ne aflăm și în același timp să ne aducem aminte de mai marii noștri, de păstorii noștri, de înaintașii noștri și să le urmăm credința sau să urmăm modelele de viață și valoarea pe care ei au urmat-o. Deci este foarte important să avem această zestre pe care să o perpetuăm și să o transmitem mai departe, această predanie, predare din generație în generație, pentru că asta ne păstrează și ne garantează accesul permanent la identitate, la propria noastră identitate. Și, în același timp, ei, fiind oameni, au nedesăvârșirile lor, cei plecați dintre noi, au nevoie de mila, de ajutorul și de harul lui Dumnezeu și asta se poate face prin mijlocirile și rugăciunile bisericii. Mai cu seamă că consecințele faptelor lor încă dăinuie până la sfârșitul lumii, ca să spunem așa, atunci când va fi judecata finală și trebuie să spunem că cele mai frumoase familii, cele mai frumoase comunități, parohii, sunt cele care îi pomenesc pe cei morți, pe cei adormiți, cei care întrețin acest gest de iubire revărsat în formele lui cultice, liturgice, care însuflețește de fiecare dată omul și cei comunitatea din urmă respectivă. Pot să corecteze erorile și greșelile înaintașilor, de aceea este o mare șansă pentru ei ca până la judecata finală, dacă au făcut lucruri reprobabile, acestea să poată fi îndreptate, să fie corectate, pentru că diferența dintre judecata finală și judecata de după moarte, imediat după moartea trupului, este aceasta. La judecata particulară, imediat după moartea trupului, este evaluat omul în funcție de faptele sale pe care le-a făcut până în momentul acela, iar la judecata finală sunt evaluate și consecințele faptelor sale în urma lui, în istorie, adică. Și atunci, în caz că ai făcut niște lucruri care au produs consecințe în urma ta, urmașii tăi pot să le repare ca sufletul tău să se ușureze. Vă mulțumesc foarte mult și nădăjduim că ne vom păstra această credință cu tot cu pomenirea morților pe care să o ducem mai departe, să o învățăm, să o deprindem de la cei care înaintea noastră au făcut-o și au făcut atât de frumos, astfel încât și noi la rândul nostru să fim pomeniți cândva, când nu vom mai fi aici pe pământ, de cei care vor veni după noi. Doamne ajută! Dragii noștri, aceasta a fost discuția de astăzi. Vă așteptăm data viitoare aici, la Cuvânt pentru Suflet. La bună revedere!